Am avut o discuție cu președintele României, urmează să luăm o decizie în CSAT. Cum vă raportați dumneavoastră la acest subiect? La trimiterea unui subiect? Sunt ferm convins că după CSAT o să aflați decizia. Când ar putea să aibă loc ședința CSAT? Acest lucru o să urmeze să ne anunțe președintele României. Când ați discutat cu președintele Klaus Iohannis? În aceste zile, zilele trecute? În aceste zile. Da, care e poziția dumneavoastră pe tema aceasta? Vă repet. Este o decizie care se ia în CSAT. Aici nu avem păreri. Ministrul Apărării avea mari... Națională. Ministrul Apărării avea mari reticențe, spuneați. De ce? Vă spun încă o dată. Această decizie se ia în CSAT. Și n-am zis mari, am spus că avea reține. Dar ce-am putea primi și... la schimb? Bun. Haideți să lăsăm decizia la CSAT. Încercăm să aflăm mai mult decât decizie. Încercăm să aflăm cum vă raportați dumneavoastră. Eu spun că cel mai bine este să desființăm CSAT-ul și să luăm hotărârile noi aici în cercul militar de la Brașov. Să desființăm CSAT-ul și să luăm deciziile noi aici în cercul militar. Nu desființați CSAT-ul. Nu. Vai, mă, nu, deci cu totul până la CSAT. Gata, nu mai întrebăm nimic. Acolo sunt niște specialiști, domnul Safir. Gata, ne-a... Doamne, nu glumi cu lucrurile astea sfinte. Da. Cu CSAT-ul. CSAT-ul. Vezi că CSAT-ul în urmă câțiva am băgase presa în strategia de apărare ca o posibilă vulnerabilitate, comentau unii, nu știu ce. Oricât de spurcat ar fi presa, nu cred că e subiect de CSAT. O anumită parte a presei, n-aș vrea să generalizez. Dar în altă ordine de idei, domnul Buzăianu, că vă știu pasionat de arhitectura instituțională. CSAT. Păi am stabilit așa. Încă din frumoasa zi de ieri că CSAT-ul ăsta în momentul de față are o arhitectură umană, să zicem așa, extrem de stranie. Fii adică atent aici. Să te aștepți de la oamenii pe care îi vei nominaliza probabil tu în momentele imediat următoare să ia niște decizii copleșitoare și destoinice, bă, te pune într-o situație ridicolă. Deci avem CSAT. Președinte este președintele României. Da. Premier este vicepreședinte este premierul României. Da. Deci Klaus Iohannis, Marcel Ciolacu. Da. Până aici specialist. Profesor de fizică atunci când era mic și de atunci politruc s-a autodescris, da. Dacă mai țineți minte, patron de covrigărie de real succes. Ministrul Apărării Naționale, profesor de engleză într-o comună din județul Vrancea. Ministrul Administrației și Internelor, avocatul Cătălin Predoiu. Ministrul Afacerilor Externe, doamna aia de la Cotroceni, Luminița, nu știu cum, dacă n-au schimbat-o între timp. Doamna Cotrocenului Românesc, cum este ea numită. Ministrul Justiției, doamna Alina Gorghiu. Imagini emoționante cu CSAT-ul. Ministrul Economiei, Comerțului și Mediului de Afaceri. Este domnul Oprea. Specialiștii, ți-e frică de ruși, îl suni pe Oprea. Specialiștii care vor lua o decizie în ceea ce vă privește în zilele următoare. Ministrul Finanțelor Publice, domnul Boloș. Boloș, da. Boloș. Bună. Boloș, presupun că e cu pacea, că dânsul, nu? E mai mult pe zona asta, cu sfintele. Directorul SRI, directorul SIE, șeful statului major al armatei, și consilierul prezidențial pentru securitate națională. Deci, în afară de directorul SRI, care în momentul de față nu există, se conduce instituția generalul Ionescu, dacă nu mă înșel. Răzvan Ionescu, da. Da, și nu ăla de la... Nu cel de la... Așa. Directorul SIE Vlase, de la PSD toate cele, șeful statului major e de specialitate și consilierul prezidențial pentru securitate națională e de specialitate. Deci, dar nu știu ce prezentăm așa lucrurile de parcă s-a discutat în CSAT, unde CSAT e format în toți mareșalii în viață sau morții ai României în viață nu mai avem. Ultimul a fost regele Mihai. Toți regii României au fost mareșali, plus ceilalți, da. Plus Antonescu, deci, pe care nu mai calculează că sintagmei CSAT, trebuie să avem în vedere ce am văzut un pic mai devreme. Ăștia sunt specialiștii care vor furniza o soluție la această solicitare sub care stăm deci, acum. Componenta tehnică, componenta de specialitate din cadrul CSAT este minoritară. Componenta de specialitate. Componenta politică este covârșitoare, este majoritoare, are două treimi,
În cazul în care vrei și pe ăștia să-i numărăm de specialitate, de șeful SRI, șeful SIE. Ok, trecem la specialitate, că având acces la niște informații. La șeful CSAT, eu am această suspiciune absolut rezonabilă, că atunci când spune că, domnule, trebuie văzut să primim ceva în compensație, cu siguranță el zice noi, dar e vorba mai degrabă de el, care se consideră noi. Păi da, e noi, pluralul de majestate, de majestate al președintelui României. Și atunci când se va decide treaba aceasta, dacă se va decide, înțeleg că mai a zis, domne, câteva săptămâni, să treacă alegerea, asta a fost atmosfera, deși această necesitate e una imediată, așa. Adică e o decizie care trebuie luată imediat, să treacă alegerile, bun, așa, eu sunt convins că Iohannis este capabil, eu îl văd capabil de așa ceva, așa, încât să ia o decizie, da, domne, să renunțăm la, ok, să renunțăm la Patriotul ăsta, dar, în schimb, să primească Patriotul nostru, Iohannis, ceva, nu știu, de la NATO, de la ceva funcție, ceva... Nu știu, domnul, îl văd genul. Domnul Buzean. Da. Și mai e o problemă de atitudine la domnul Ciolacu. Pun jurnaliștii niște întrebări. Cum sunt întrebările? Da. Puturoase, neputuroase. Domnul e revoltat, ai, domnule, desfințăm CSAT-ul, stau să vorbesc cu voi treburile astea. Bă, dacă intră politicianul și spune, domnule, ăsta mi se pare un subiect foarte important. Zic, alo, alo, desfințăm presa, stabiliți voi subiectele. Sau, dar de ce n-ați discutat? Și, alo, alo, vreți să desfințăm presa? Haideți, faceți voi presa atunci, scrieți-vă singuri articole și nu știu ce. Bă, dar nu se mai poate vorbi. Bine, unii au desfințat presa și scriu singuri articole. Nu e ok, sigur, s-a întâmplat și asta. Normal. Da, bine. Dar zic, nu toată presa, vreți să desfințați toată presa. Bă, dar care e problema să discutăm? Decizia o luați în CSAT, dar punem și noi niște întrebări. Că v-am văzut de capul vostru, nu sunteți. Nu sunteți de capul vostru în formă optimă. Da? Uite chestiunea asta astăzi în Parlament, pe care nu găsesc foarte mulți oameni competenți în stare să o comenteze. Da? Asta cu ziua prieteniei, 14 mai. Înțeleg că argumentul care? Că e ziua statului Israel, 14 mai. Păi e ziua statului Israel, 14 mai, la mulți ani, tot ce dorește, așa, noroc, pace și altele, așa, și ziua prieteniei, ziua prieteniei. Păi ce facem acum? Și care e problema? De ce trebuie să sărbătăm ziua lor națională, trebuie să punem noi... Noi punem ziua prieteniei când e ziua prieteniei. Ai o serie întreagă de motive să sărbătorești prietenia. De exemplu, recunoașterea. Când te-am recunoscut. Tu te-ai proclamat pe 14 mai. Dar eu te-am recunoscut pe 11 iunie. Ziua prieteniei pune 11 iunie, nu? Da. Adică ai și stradă în București. Am avea argumente. Adică ai poți să pui când vrei tu, ce prostie asta. Da. Nu, hai să le înghesuim pe toate acolo. Că... Da, am înțeles, a avut domnul Vexlă să arate că el e important politic aici, să le arate Bibi Netanyahu, ce șmecher el, deputatul Comunității Evrești, a vrut să se încordeze. Domnule, că asta e ideea lui. Domnule, da, lucrurile trebuie privite într-o perspectivă. Și nici nu trebuie să mai fie lumea așa speriată cum critici ceva la adresa deputatului evreu sau a guvernului israelian, holul să nu fie antisemitism. Nu e, frate, niciun antisemitism. Stați o secundă, da? Nu este antisemitism să critici decizii politice pentru că am văzut politicieni din Israel și societate civilă israeliană criticând deciziile astea. Păi o să-i acuzăm acum pe cetățenii din Israel că sunt antisemiți pentru că îl critică pe Netanyahu? Păi noi când îl criticam pe Dragnea eram antiromâni? Când îl criticăm pe Iohannis suntem antice? Depinde cum se definește. Astea sunt niște prostii care ascund pentru oameni care vor să-și ascunde lașitatea în spatele unei așa se corectitudini politice. Dar nici despre asta nu e vorba. Ce spectaculos e că în situația în care ne aflăm economic vorbind, există și oameni a căror economii o duc bine. De exemplu, acest șefimea ASF. Șefimea ASF o duce extraordinar de bine. Problema este la cei de sub. Nu nicio problemă nici la cei de sub. Stai, cum? Stai așa, că nu e nicio fel de grevă. Domnul Zafir, o să intre în grevă. Pot să facă ce vor. ASF-ul angajat. Da. ASF, peste 500 de angajați ASF sunt în pragul unei greve. În pragul unei căderi nervoase pentru Domnule. Că... Deci conducerea ASF a zis în felul următor. Da. Băi, prea ne lăfăim aici toți în bani. Că și femeia de serviciu, dacă nu a fost externalizată această operațiune nespecială, era bine remunerată. O ducea bine și era normal. Și e normal, să trăiască toată lumea bine. Șeful ASF are nevoie să-i fie foarte multă curățenie în jur. Da, și atunci dar masa lui oricum este... Masa lui oricum miroase foarte frumos și este foarte curată, pentru că mare parte din Consiliul ASF freacă menta, nefiind specialitate. Oameni care nu știu nici de la ce vin o serie de prescurtări de care se lovesc în mod constant. Și a venit concerea ASF și a zis, băi, gata cu risipa. Gata cu risipa. Prea mulți bani. Lăfoială, da. Lăfoială. Gata cu lăfoială. Tăiem bonusurile și tăiem primele.
Că nu e normal să aveți 14 salarii. Adică noi suntem sinecuriști, dar voi nu sunteți, voi sunteți angajați. Nu, ei au zis așa, tăiem primele și tăiem bonusurile. Și oamenii au zis, da, mai liniștiți-vă, nu pentru toată lumea. Tăiem primele și bonusurile pentru angajați. Noi suntem demnitari. Noi suntem demnitari. Noi suntem conducerea numită de parlament. Noi suntem sinecuriști, nu voi sunteți sinecuriști. Ce sunt sinecuriști? Sunt sinecuriști și doar pentru angajați. În principal, noi suntem sinecuriști, voi sunteți niște angajați la sinecuriști. Sinecuriști mai șmecheri. Deci în ASF e greu să identifici non-sinecuriști. Doamne, deci eu nu pot acum să plâng. Să plâng la mormânt străin de ASF-ist. Să spun cum le-au tăiat primele angajaților ASF, cum au rămas fără bonusuri angajații ASF și cum vor mai trăi. Te aștept să iasă în fața guvernului României ASF-ist și să spună trăiți dumneavoastră dintr-un salariu de câteva mii de euro pe lună. Crezi că vor face asta? Dom'le, nu. Ceva inexplicabil. Mai ușor și cum angajați? Termenul de premiere, deci uite, se folosește termenul ăsta de premiere. Conducerea ASF va avea un sistem de premiere separat de restul angajaților. Premiere pentru ce, mă? Deci oamenii ăștia sunt dintr-un insucces. Nu, actuala conci, ok. Dar Instituția în sine, dintr-un insucces în altul. Deci are o legătură, cum să zic, are o consecutivitate de eșecuri din care nu poate să iasă și discută despre premiere. Ce să premiezi, mă, eșecul? Păi, aici sunt anumite instituții ale statului român oripilate de ideea de a fi etichetate drept bugetare. Te uiți la ASF și zici, bă, voi sunteți angajații statului, sunteți bugetari. Faceți o confuzie! Vai, deși ați spus o prostie cât dumneavoastră, dar cât aveți? 1,7 mai mare decât dumneavoastră. Noi nu sunt... Deci noi ne autofinanțăm. Bă, de unde vă autofinanțați voi, bă? Păi legea ne permite să luăm procent din tot ce se întâmplă pe piață. Păi deci legea a spus că tu vămuiești pe toată lumea, ca să zic așa, de multe puncte de vedere. Și tu numești asta autofinanțare? Autofinanțare? Păi duci în derizor ideea de autofinanțare. Ca să ne liniștim puțin, îți propun spre relaxarea noastră și a telespectatorilor să ascultăm puțin Bode. Un pic de Bode electoral și revenim. Și ne întoarcem cu năpăstuiții de la ASF. Domnilor parlamentari, stimați candidați, dragi liberali gălățeni, doamnelor și domnilor, Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Bine v-am regăsit și sunt bucuros să fiu astăzi alături de dumneavoastră, alături de o filială liberală hotărâtă să arate că Galațiul poate fi liberal. Știu că în județ avem la conducerea Consiliului Județean și la primăria municipiului conduceri care și-au demonstrat limitele și nu au avut doar un mandat pentru a arăta ce pot, ci prea multe deja în care interesul comunităților a fost pus, din păcate, pe planul 2. Interesele lor nu s-au intersectat cu interesele cetățenilor care așteptau dezvoltare și bunăstare, iar potențialul județului a fost în toate aceste mandate, din păcate, ignorat. Și totuși s-a întâmplat ceva în acești ani. Dar nu datorită administrației județene. Și mă refer la anul 2020, când județul Galați a fost pus pe harta infrastructurii de transport sub o guvernare liberală. O guvernare liberală care a pornit mari proiecte de infrastructură rutieră aici în Galați și nu numai, ci și în Tulcea și în Brăila. Fără infrastructură dezvoltată și secretarul general al Partidului Național Liberal de la Galați, zicându-vă niște lucruri despre infrastructură, ținând un discurs acolo, într-un moment electoral, sigur, vrând să vă convingă că ei sunt varianta bună pentru alegerile care urmează. Pentru cei care nu au fost deja convinși. Bun, să revenim de liberal. Mergem la domnul liberal. Da, bă, nu am terminat cu ASF-ul. Păi să adăugăm ceva. Cu ASF-ul, domne, vreau să ne... Doamne ferește! Deci ei supraveghează piața asigurărilor, piața pensiilor private și încă niște piețe. Și din toate astea, ei percep un comision pentru că supraveghează. Așa își fac ei banii. A spus legea,
nu mai dăm de la bugetul statului, ci tot ce supraveghează se taxează. Și ei spun, domnule, noi așa ne facem singuri bani. Păi, domnul Buzăianu, dacă ar zice mâine legea în felul următor, în fiecare magazin în care intră domnul Buzăianu, îi va plăti 1% domnului Buzăianu, așa, ca taxă de onoare, că l-a vizitat, că i-a călcat pragul. Tu vei spune după aia, domnule, nu înțeleg pe ăștia, dar stau cu mâna întinsă pe la stat. Eu mă autofinanțez în mediul privat. Păi te autofinanțez în mediul privat, că a spus statul, mediul e privat, da, ia de lemul la ăștia bani. Cât? Cât vor? Mult. Dați-le mulți bani. Exact cum se întâmplă, de exemplu, compania Transgaz. Compania Transgaz e condusă de un cetățean dubios, un nene care ar fi trebuit, din punctul meu de vedere, să se fi plictisit de mult de pensie, care a lucrat toată viața lui la stat și care este milionar și care are apartamente în Dubai, domnul Sterian, care se certa și cu guvernul României și cumpăra la un moment dat telefoane de alea mobile cele mai scumpe, de nu știu câte mii de euro bucata, de 10.000 de lei bucata pentru toți șefii de acolo, și îi spunea premierul, domne, un pic de bun simț, și el, ce care-i problema? Și aflu că, domne, ăla este, se autofinanțează. Deci el nu primește bani de la asta. Păi e monopol de stat! Statul te-a înființat pe tine, companie Transgaz, să muți gazul de acolo-acolo, ca asta faci, da? Și tu spui, mă autofinanțez. Păi cum te autofinanțez, mă, dacă statul ți-a dat totul ție? Finanțezi din banii statului. Poți să stabilești așa, infrastructura statului din... Că așa zice statul, așa să zice te autofinanțezi. Da. E ca și cum ai avea profitul stabilit prin lege. Da. Face se... bani, Transgazul. Stai să-ți mai povestesc cu un șmecher de ăsta, da, așa. Și Sterian, pe lângă salariul lui impresionant de mare, are și o componentă variabilă, adică primește ca un fel de bonus, pentru că merge foarte bine compania. Păi e monopol de stat. Dacă mergea cum foarte rău compania, erai la pușcărie. Cum ar putea să meargă prost compania câtă vreme, sigur că gazul este o necesitate până la urmă, monopol. Și tu nu faci decât să-l duci dintr-un loc în altul. Și pe șmecherul ăsta nu are nimeni tupeu să-l schimbe din funcție. Ăsta se ducea la papă acolo, invitat, că era întrebat, pe ce bani ai mers tu? Păi, compania. Păi ce treabă are, mă, Transgazul? Du-te, mă, pe banii tăi dacă te-a cuprins așa o iluminare spirituală. Spectaculos, ca să închidem subiectul cu ASF-ul, mi se pare spectaculos faptul că ei au decis că doar cei din fruntea ASF-ului trebuie să fie premiați. Nu știm pentru ce, că nu are niciun, nu există un argument. Înțeleg că au un salariu pe care îl iau de ziua înființării ASF-ului, deci da, de ziua înființării iau un salariu. De ziua ASF. Se mai dă un salariu de ziua ASF. De ziua B1 TV luăm un salariu. Nu înțeleg care e rostul, care e logica acestei chestiuni. Și oamenii ăștia au tupeu, i-ați văzut plimbându-se pe holurile Parlamentului când se mai întâmplă câte ceva de trei să vină să fie trași la răspundere, să îi se pună o întrebare, două, ceva de genul ăsta. Bă, mai au și un soi de foial așa în care merg. Păi la banii era cum mai vrea să meargă. Poți să ai banii aia, dar să mergi pe și că știi cum îi ai, care e argumentul acelor bani veniți. Adică, păi știi cum îi ai, îi ai pe șmecherie. Un pic spășit. Dacă fostul soț al ei, Olguța Vasilescu, e membru în Consiliul ASF, deși omul era reporter la ProTV, știe despre piața de asigurări. S-a făcut noi de două ori, la fiecare audiere, la care, e o chestiune formală, în care îi se pune întrebări tehnice. Prima dată se zice că s-a făcut de râsul că abar n-avea la întrebările lui Claudiu Năsui, habar n-avea că omul părea, băi, am venit să iau niște bani aici, lasă-mă dacă mă iei cu întrebări. Pe de altă parte s-a făcut de râs și ea pe 4 ani mai târziu, iar la niște întrebări tehnice, iar n-a știut omul ăla, Vlasopor sau cum doamne întâlnă. Adică pare că e acolo doar ca să, domnule, am venit doar să încasez niște bani, mă pui să întrebați de treaba asta, bun. Dacă... Apropo de doamna Socol, care se dă mare intelectuală în domeniul economic, mare profesoară, doamna Socol, i-a pus Năsui două întrebări. Nu am de ce să știu, că nu sunt aici să dau teste. Cineva dacă e și am consilieri ceva, dacă o să mă intereseze vreodată subiectul. Îmi zice cineva dacă eu e ceva. Eu pun o sub semnul întrebării la nivel de pregătire academică. Ce predai, mă, tu? Ce predai, mă, tu? Ce predai? Că ținea de domeniul economic. Da. Deci tu te duci la ASF, că ești bărbatii, tu v-a crescut ponta pe amândoi acolo, pesediștii, socoliștii, pesediștii, plantați să ciuculească de la așa, ASF. Când îi fă pe ăștia de la ASF, din start, mi-s-a. Uite, ăștia, Alexandru Petescu, Gabriel Ioana Vrămescu, Maria Gabriela Horga, Sorin Cristel Mititelu, Ștefan Daniel Armeanu, Iosef Birtalan, Aura Gabriela Socol și Vlasopol, din punctul meu de vedere, niște sinecuriști. La ASF,
rar. Mai stai, ușor domnule, trece cum era aia, cu în urechile acului Camila. Camila, da, decât un om dă credere, dar, în conducerea SF. Nu cred că se pune problema să nu fie, adică din punctul de, pare că și cred că și din punctul ăla, domnule, dacă intre, păi, domnule, noi suntem sinecurist. Noi suntem sinecurist, păi, adică eu ca sinecurist nu cred că s-a obligat să vă răspund la întrebările. Asta e ideea, asta e aplombul lor, că cel mai de pusit a fost Vlasopul ăsta care a zis: "Da, dacă Toma ați întrebat, nu știu, dar ce înseamnă?" Spuneți, că poate mă ajută vreodată în viață. Poate cine știe, mă întreabă cineva. Domnule, hai să mergem, să luăm așa un pic pe București, ne apare în cale domnul Burduja împreună cu domnul Bușduveanu, pare un banc. Și când te-ai întâlnit, ai intrat Burduja cu Bușduveanu. Și oarecare aliterație acolo. Da. Și uite-i pe cei doi plimbându-se ca o figură de stil prin București și ca o figură de stil au ei cu o chestie să pună niște verde aici, punem niște verde aici și schimbăm București. Dar cum le-ai zis tu? Burduja și Bușduveanu? Burduja, Bușduveanu. Nu, că lumea nu știe așa. Nu, dar cum? Tianu și Steli. Am înțeles. Hai să vedem. Suntem pe calea Călăraș, lângă Hala Traian, aici, în Bucureștiul lui 2024. Și ce constatăm? O infrastructură învechită, gropi în asfalt, linii de tramvai nemodernizate. Steli Bușduveanu, viceprimarul general liberal, este singurul care a făcut lucruri pentru transportul public și în general pentru mobilitatea din București. Ce s-a întâmplat aici, Steli? Avem 4 ani de administrație și nici măcar un kilometru de linie de tramvai reabilitat. Vedem cum arată centrul Bucureștiului, vedem cum arată una dintre cele mai importante artere care a fost promisă de an la rând de primari care au fost în trecut că o să o reabiliteze și astăzi ce putem vedea? O șină degradată, drum degradat și mai nou, plante. Puțin frumos pare printre betoanele, printre gropile din București. Este un semnal că așa nu se mai poate după atâți ani de incompetență, de nepăsare. În București ăsta, cenușiu, faceți un gest, aduceți puțin frumos. Poate așa, cei care au condus orașul în toți acești ani vor învăța ceva despre respectul pe care vi-l datorează vouă, bucureștenilor. Pe 9 iunie vine schimbarea. Și după ce faceți asta, puneți puțin verde peste București, postați pe Facebook, Instagram, TikTok, pe unde vreți. Deci v-a dat voie să postați pe Facebook, v-a dat voie, pare că s-a dat o dezlegare. Domnule, l-am văzut acolo pe Stelică, așa i-a zis, nu? Sau Steli? Cum i-a zis noi? Steli? Stelică Bușduveanu. El înțeleg că este responsabil pentru succesele din zona asta de transport, nu? Din București. Păi nu zicea, mă, unul dintre ei, ălaltul, nu zicea că e un dezastru, că nu s-a făcut nimic și l-avea aici pe autorul dezastrului. Deci, pe de-o parte, s-a făcut. Deci, asta e spectaculos, că erau atribuțiile viceprimarului Bușduveanu, chestiile astea. Și după aia, în timp ce l-auzi pe Bușduveanu, că uite ce s-a făcut, totuși s-a făcut ceva, zici că nu s-a făcut nimic. Înțelegi? E o situație similară, ca ridicol, ca aceea în care, ca să te duci la televiziunea domnului Piedone să vorbești, și să treci peste linia lui 5 care străbate Bucureștiul dintr-un capăt care, în apropo, altul. Care, reabilitare. Și acum este într-o reabilitare. Deci, practic, trebuie să străbați acest șantier al liniei lui 5, care cu asta, asta înseamnă șantier, că se reabilitează toată linia lui 5. Nu s-a reabilitat niciodată chestia asta. Și acum trebuie să străbați acel șantier, să te duci la televiziunea domnului Piedone să spui: "Domnule, nu se face nimic în București." În timp ce tu străbați un șantier întreg. Înțelegi? Asta mi se pare spectaculos ca situație, da. Domnul Buzeanu, încă din septembrie 2023 am aflat că s-au atribuit contractele pentru mai multe loturi de linii de tramvai să intre în reabilitare. În noiembrie 2023 s-au alocat 500 de milioane de euro pentru modernizarea liniilor. Adică astea sunt, cum am auzit astăzi tot de la un panelist pe la TV, nu mă știu cum îl cheamă, domne, nu s-a întâmplat nimic în mandatul ăsta, singurul lucru s-a inaugurat pasajul de la doamna Ghica acum în buza campaniei. Pasajul de la doamna Ghica e funcțional din 7 septembrie 2023. Cum vrea cu 7 septembrie 2023 buza campaniei electorale pentru alegerile din 9 iunie 2024, doar PNL poate explica. Și mai e un că calcul. Ăștia sunt în stare să încalce orice legi, chiar și cele ale trecerii timpului. Și mai e, apropo de trecerea timpului, domnul de la Stanford, dar și de la Harvard. Și Harvard, Stanford, Harvard, trebuie să treacă până aceste două facultăți să-și dea seama că mandatul lui Nicușor Dan în niciun caz nu are 4 ani. Deci nu în 4 ani. Și este în acum... Păi, n-a făcut matematică. N-a făcut... Deci, practic, acum omul este în cel de-al 4-lea an
început, deci practic este în începutul celui de-al patrulea an. Și sigur că te aștepți ca să poată să facă ceva și în cel de-al patrulea an. Deci, de exemplu, lucrurile astea de reabilitare pe zona asta de infrastructură a tramvaiului, domnule, l-au început în al patrulea an. Dar e normal, pentru că și al patrulea an tot de mandat e. Adică nu e ca și cum nu s-a întâmplat nimic și uite, adică și al patrulea an trebuie luat în calcul ca activitate. Deci, stai o secundă, tu ce calculezi ca început, ca momente zero? Că lucrările, contractele au fost atribuite la începutul septembrie. La începutul septembrie, dar ea se desfășoară lucrarea acum în al patrulea an. Dar ei taie al patrulea an ca și când orice se întâmplă în al patrulea an, ăsta e an electoral, nu mai contează. Păi, contează cum să nu contezi al patrulea an. Stai o secundă că atunci când vorbesc despre realizările încheiate ale Nicușorului, spun, păi da, dar astea toate erau începute de doamna Fir. Când ne referim la cele începute de Nicușor, păi da, domne, dar sunt începute, nu sunt terminate, n-au nicio valoare. Deci ei toți schimbă unitatea de măsură. Nu ar trebui să ne surprindă, ce a pus, mă, a pus niște... Nu că au venit cineva, domnule, și să punem niște verde, uite, ia, punem niște... Ia, mă, de acolo, mă, le-ai pus în grob de lumea în ele și rupă mașina. Băi, Steli, ia, mă, de-aia, că nu toată lumea e băia de bani gata din Constanța transferat la București pe bani grei. La propriu pe bani grei, că omul știi că a finanțat la 21 pic de ani campanie electorală cu 10.000 de euro. Și acum uite, avea el din alocații, i-a strâns în fiecare. Alea de acolo că știi că lumea prima... mașina n-are lumea dar un cap bancă, nu sunt toți cărduți ca pe ăștia doi din poli. Adică ce să ne mai mințim? Că nu e, sigur, eleganță electorală, domn Buzean. Dar ăștia sunt doi băieți de bani gata, nu? Nu e nicio rușine. Dar da, ăsta e adevărul. Nu, asta e spre lauda lor. Acum, spre lauda părinților lor mai mult, dar ne întrerupem. Hai să ascultăm pe domnul Ciucă. De la Galaz, domnul Nicolae, un om serios. Da. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Domnule secretar general, domnule prim vicepreședinte europarlamentar, doamnelor și domnilor parlamentari, domnule președinte al filialei PNL Galați, domnule președinte al filialei seniorilor din Partidul Național Liberal, doamnelor și domnilor candidați și primari, domnule primar Ciucu, mă bucur că sunteți alături de noi, doamnelor și domnilor membrii ai Partidului Național Liberal, dragi gălățeni, mă bucur foarte mult să revin în Galați, mă leagă de municipiul dumneavoastră de județ, 12 ani de activitate profesională, ca atare știu și municipiul și județul foarte bine, mai ales zona aceea de la Schela, domn primar. Am venit aici cu un scop și am zis că venim să dăm mai multă energie și mai multă încredere filialei PNL Galați. Doar că atunci când am coborât din mașină, domnul primar stângă zice: vă place, vedeți câtă efervescență este? Și am zis, am pierdut rolul de catalizator. Cu toate acestea, să știți că am venit să îl susținem și pe domnul, și am să încep în ordine inversă, pe domnul deputat Atanasiu pentru primăria municipiului Galați și pe domnul George Stângă să câștige alegerile cu cel mai istoric și cel mai de dreapta partid din România, Partidul Național Liberal. Un ceas și 25 de minute și cu ce ați venit dumneavoastră cu încă o jumătate de oră înainte, s-au făcut două ceasuri, dați-mi voie să vin cu un mesaj cât se poate de scurt, pentru că deja cred că de ceva timp există această ieșire din atractivitatea discursurilor. Și atunci am să vă spun că am venit la Galați pentru că așezarea județului Galați pe hartă este una aparte. Galațiu, alături de Tulcea,
sunteți județele de graniță și cele mai apropiate de tot ceea ce înseamnă atrocitățile războiului din Ucraina. Dumneavoastră sunteți cei care și pe timp de zi, dar câteodată și pe timp de noapte, vă treziți cu temere din cauza exploziilor care se aud dincolo de graniță. Doresc să vă mulțumesc pentru tot ceea ce a însemnat empatia dumneavoastră, solidaritatea, umanitatea de care ați dat dovadă atunci când vecinii noștri ucraineni au fost nevoiți să fugă din fața războiului. Vă mulțumesc pentru tot ceea ce ați făcut deschizându-vă casele, deschizându-vă, pentru tot ceea ce a însemnat sprijinul pentru Ucraina, inclusiv prin infrastructura și tot ceea ce a însemnat tranzitul de produse și cerealiere și de altă natură dinspre și înspre Ucraina. Vă mulțumesc foarte mult! Am descris acest context pentru a puncta o chestiune absolut importantă pe care Partidul Național Liberal a urmărit-o din momentul în care a decis să intre la guvernare în această coaliție, pentru că n-am urmărit altceva decât să asigurăm stabilitate și echilibru, o guvernare cât mai eficientă, și toate acestea s-au întâmplat și se întâmplă. Și vreau să le mulțumesc tuturor colegilor mei din conducerea Partidului Național Liberal, tuturor colegilor mei parlamentari, tuturor colegilor mei miniștri, care, așa cum spunea și domnul primar de la Barcea, nu a fost nimic altceva decât muncă, am lăsat vorbele deoparte și am făcut ceea ce ne-am asumat să facem pentru cetățenii români, să putem să trecem prin această suprapunere și succesiune de crize care ne afecta cu mult mai mult dacă nu asiguram stabilitatea politică și coerența guvernamentală. Mi-a plăcut foarte mult, domnule primar, chestiunea aceea cu reduta de la Ghidiceni. Ați venit cu redută, cu tobă, vă mai trebuie un ciucă, nu? Fiecare dintre primarii care au venit aici în fața dumneavoastră au venit cu mesaje scurte îndreptate către ceea ce avem de făcut. Oameni buni, sigur, putem să vorbim și mult și puțin. Cel mai puțin dintre noi vorbește domnul Rareș Bogdan, dar cel mai frumos dintre noi vorbește domnul primar de la Schela, l-ați văzut în versuri. Importante sunt faptele noastre. Avem, nici nu cred că trebuie să facem mai mult decât să-i prezentăm cu faptele lor pe primarii de la Tecuci, de la Berești, de la Liești, de la Ghidiceni, de la Barcea, de la Schela, toți cei care au fost aici și v-au explicat cât se poate de uman. Auziți, sunt om de la țară și eu la fel, domn primar. Și nu mi-e rușine. Sunt om de la țară, dar am ambiție. E, asta ne-a făcut pe fiecare să facem ceva în viață.
E încurcată rău treaba și pe plan extern și când zic plan extern mă refer la planul extern în Europa. Avem acolo, avem pe doamna Chiove și despre care, atenție, eu am mai auzit vorbe. Am mai auzit pe la aici, pe acolo, pe la corturi, cum sper că de bine. De bine sper să vină doamna Chiove și să candideze la președinția României. Încă mai planează. Planează un zvon în legătură. Unde planează? Planează. Păi a spus în clar, expressis verbis. Domne, nu, domne, nu. A spus în clar, dar faptul că a spus păi în crezi clar... crezi că e piedone? Crezi că nu se poate întoarce și să spună în tot în clar? Nu, nu cred. Domne, am zis în clar, dar pentru țară trebuie să nu fac, e, să nu, exclus. Să... Păi tu crezi că Chioveși e piedone? Da, care da, te anunță că nu candidează și apoi pentru tine candidează, că el nu voia, dar na, l-au forțat împrejurările. Da. Doamna Chioveși este în momentul de față în mijlocul unui subiect foarte interesant din punctul meu de vedere. Comisia Europeană, condusă de doamna Ursula, o știți, a fost și pe aici, pe la București, a decis să reducă fondurile procurorului european, da? OPPE, cum mi se spune în prescurtarea englezită. European Public Prosecutor Office, da? Am zis bine? Mă rog, ai înțeles despre ce vorbim. Doamna Chioveși, da. Biroul său. Domnul Buzeanu, de ce crezi că vrea să-i reducă fondurile? Te întreb... Înainte, da, specula și eu. Suspiciunea, sigur, care planează asupra acestei gesticulații că? Este aceea că doamna Chioveși și nu doamna Chioveși, ci parchetul european pe care îl conduce... Parchetul european, bravo. Domne, ar începe și o anchetă pe zona asta, pe necazul ăsta cu vaccinurile, cu achiziția de vaccinuri. N-a început? Se va desfășura poate mai intens și atunci... Tu ești în cadrul acestei probleme, tu, doamna Ursula von der Leyen, ești în cadrul acestei probleme discutată și atunci poate ai vrea să fie, să se acționeze din partea cealaltă cu niște forțe limitate. Poate. Asta e suspiciunea care planează. Deci, crezi că în mintea doamnei Ursula a fost o abordare de-asta dragnistă a vieții politice? Păi eu stau ție bani să mă anchetez pe mine. Tu mă anchetezi pe banii pe care ți-i dau eu? Cert păi dacă nu-ți mai dau bani, poate nici nu mă mai anchetezi. Poate că mă anchetezi cu forțe mai limitate. Mă anchetezi așa mai puțin. Mă anchetezi pe toți banii. Da. Deci, băi, în Uniunea Europeană, domnul Buzeanu, să se întâmple astfel de lucruri, la nivelul președinției Comisiei Europene să existe o astfel de atitudine, domnul Buzeanu. Doamna Ursula, farul nostru călăuzitor între ale europenismului. Ce vorbim noi acum e ceva ce au spus renumiții jurnaliști. De la Politico. De la Politico. Da, dar cei de la Politico au plusat și au zis în felul următor. Parchetul european ia în calcul să o dea în judecată Comisia Europeană pentru tăierea acestor fonduri, pentru că, nu-i așa, șubrezesc lupta anticorupție la nivel european. Și atunci iată-ne într-o încurcătură generalizată în legătură cu această chestiune, pentru că până la urmă, vezi, tu fiind în cadrul acestei anchete, în cadrul acestor anchete, că ești cumva suspectă de acțiuni de genul acesta? Nu trebuie să fii suspect. Dacă asta s-ar fi întâmplat în România, da, ca un guvern condus de un om anchetat de o instituție a parchetului sau chiar de către parchet, să reducă fondurile instituției care îl anchetează, ni s-ar fi spus că suntem niște sălbatici, niște sălbatici de la marginea Europei. Că suntem așa, în zona crepusculară dintre Orient și Occident, no man's land. Că avem nevoie de câteva generații să învățăm regulile statului de drept. Dacă întâlnim situația asta în fruntea Comisiei Europene, cum comentăm, domnul Buzeanu? Domnul Zanfir, poate comentăm așa, a și trecut pe la București, a și stat pe aici de vorbă cu oamenii ăștia. Că învăța prostii. La prostii. Cineva i-a spus. Domnă, dar de ce nu-i tăiați fondurile? De ce te-ai lăsat să aibă fondurile alea pe mână și uite ce mai prostii face cu fondurile dar alea? Dar de ce nu faceți un SIJ european, o secție specială care să-i ancheteze pe procurorii europeni? cu fondurile alea. La care... chilul ăsta fondurile. Da? Și faceți... de bani aia faceți, domne, topt în spiritul justiției, uite, am făcut o secție specială care anchetează, secția specială europeană care anchetează procurorii europeni. Când o iau razna procurorii europeni. Deci, domnul Buzean, nu cred eu că i-am îmbolnăvit pe europeni de corupție. Cred pur și simplu că aia au alte metode de a-și regla foamea asta de bani, că lucrurile nu se auzeau cum se aud în România și că ea fiind oricum mult mai avansat din punct de vedere financiar, se putea fura fără să se simtă. La noi când fură, te trezești că mergi până în mocirlă în loc de asfalt, în loc de trotuar, în loc de șosea, în loc de ce vrei. Că ăia când fură, rămâne școala fără instalație sanitară. Că ăștia când fură, rămân oamenii fără ajutoare. Deci la noi se simte când se fură.
Convingerea e că și în Europa se fură mult mai mult, în Europa Occidentală și în Statele Unite, doar că acolo, având de unde să fure, nu prea se sesizează. Uite, de exemplu, scandalul ăsta. Hai să-ți dau două exemple frumoase. Îmi plac mie foarte mult. Da. Tunelul ăla. Deci tunelul din Boston. Deci tunelul din Boston a durat mult mai mult. Pe care vrem să-l facem noi în București. Tunelul din Boston pe care îl facem noi în București. Deci tunelul din Boston a durat mult mai mulți ani decât ar fi trebuit. Și a costat mult mai multe miliarde decât ar fi trebuit, decât era plănuit, pentru că s-a și furat. Au fost dosare de corupție pe tunelul din Boston. În Veneția, de exemplu, știi că Veneția se scufundă și se alege praful au de bijuteria aia arhitecturală. Așa. La un moment dat au venit cu soluția, bă, dacă montăm niște dispozitive, o construcție inginerească, o bijuterie de-asta inginerească, care să protejeze, să limiteze nivelul apei, să gestioneze lucrurile acolo, au bugetat-o, trebuia să dureze o perioadă limitată în timp, costurile au explodat, proiectul nu s-a terminat nici într-o cel mai pesimist orizont de așteptări mult. De ce? Scandal de corupție. Au furat banii de la sistemul care ar fi trebuit să protejeze Veneția de inundațiile alea. Noi trăim sub complexul ăsta. Și toată lumea fură. Complexul ăsta, da, cum că doar nouă ni se întâmplă, că aici a inventat corupția și noi suntem în această nefericire, în timp ce noi în altă parte. Dom'le, se întâmplă lucrurile astea peste tot, n-am inventat noi aceste șmecherii economice. Eu cred că dau Italia exemplu de stat corupt și are cineva o reacție de uimire. Cum, dom'le, în Italia? Deci nu cred că se gândește cineva șocat. Dar ți-am dat Bostonul. Poți să-ți dau exemplu partea cealaltă. Dă-mi uite, partea cealaltă. Tocmai l-au dat afară, l-au destituit pe ministrul apărării pe Serghei Șoigu. De la ruși. Dar crezi că acolo... Pentru că se pare că... Că ciordează rațiile. Zona asta militară, sigur că se și investește foarte mult în cadrul economiei Rusiei, în zona militară, pare principala lor preocupare. Da. Să-i scopă existența lor, să aibă o armată, să o tragă cu obuze. Asta e, până la urmă, economia Rusiei lasă să se reduce. Să produce multe obuze, să fie câte. Așa? Bă, dar din alea multe s-a și furat foarte mult acum. Bine, deci, e un lucru bun pentru noi. Domnul Muzear, mai la est de noi nu există pretenții. Discuția se poartă mai la vest pentru că există această convingere că, domne, la noi e prea multă corupție, ăia nu fac așa ceva. Domne, ăia o fac altfel. Înțelegi? Se fac, n-ai văzut că noi și când am avut revoluție, în restul de catifea, la noi cu morți și răniți. Suntem rudimentari. Da. Politicianul român este tradițional vorbind rudimentar, cu câteva excepții notabile. Știi? Tot ce face, face într-o... Da, și acum, până și comunismul Ceaușist ăla după tezele din iunie era de o odioșenie ieșită din comun. Suntem în această încurcătură care trebuie justificată în vreun fel, adică doamna Chioveși e în această încurcătură, dar nu doamna Chioveși este, ci doamna Ursula von der Leyen, că trebuie să explici de ce e nevoie să reduci acest buget până la urmă. Adică, domne, nu se mai fură, domne, n-avem, domne, parcă prea îi suspectăm pe toți, parcă prea, nu știu, parcă prea investim mulți bani în acest parchet și pare că suntem niște hoți aici în Europa, în Uniunea Europeană, investim mulți bani în acest parchet, nu suspectăm că se, nu știu, am impresia că trebuie să fie pentru descurajare, mă? Și o justificare. Nu e ca armamentul nuclear. Îl dezvolți, dar nu ca să-l folosești, ci ca să țipă. Pe de altă parte, există și pericolul ăsta cu anumite instituții care ar trebui să fie în ideea descurajării fraudei, dar la un moment dat trebuie să și justifice activitatea și încep să facă de lucru. Înțelegi? Adică că sunt dosare controversate. Acum nu trebuie să ne ferim. Cred că recunoaște toată lumea. Cred că și ei spun. Dom'le, am făcut și un dosar controversat. La doi hoți evidenți am găsit și unul mai... Dacă ca pică, să iasă pică. Planul, da. Și acum e spectaculoasă situația pe care o trăim noi apropo de zona asta cu evaziunea fiscală. Că acum s-a dezincriminat evaziunea fiscală până într-un milion dacă de euro. Dacă dai banul înapoi, n-are nimeni nimic cu tine. Apoi plătești acolo un pic statului român așa o mică și hoțul pagubă. Prins e negustor cinstit dacă îl prinzi și care... Dă furăciunea înapoi. Da, dă pun cap. Tocmai pentru că ideea era că pușcăria aia nu era neapărat să o facă cineva, ci să descurajeze. Adică zici, domne, nu băgăm la pușcărie oameni pentru evaziune. Poate e important să recuperăm bani. Nu e important să recuperezi bani, dar important este să și descurajezi că omul își face un calcul de rentabilitate și te gândește, bă, pot eu dacă mă prinde. Hai să încep până la sud, mă prinde la un dat statul român. În câte cazuri, câte cazuri de evaziune până la un anumit prag au fost descoperite de instituțiile statului? Evazionistul își face acest calcul. Bă, deci câte au fost? Câți evazioniști eu, câți i-a prins? Pa, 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 pac. Și zice, e o probabilitate X să mă prindă. Da. Merită riscul sau nu merită riscul? Bă, dacă... Mă prinde, ce se poate dacă întâmpla? Mă prinde, dau bani înapoi. Dacă nu mă prinde, rămân cu banii.
Și atunci de ce să nu fac evaziunea asta fiscală? Adică e, știi cum... După nu? Care îți vine Ciolacul și zice, dom'le, economia asta subterană, cu tare, cu tare, păi dar o încurajezi, mă. Normal că o încurajezi. Tu încurajezi chestia asta, adică tu pe aia te miri că există economie... Deci starea asta de mirare pe mine mă mire mirarea. Mă mire mirarea în momentul în care ce am discutat cu măsurile astea care s-au luat acolo în legătură cu hipermarketurile, cu plafonarea adăugului comercial și te mire că au pus în partea cealaltă. O, nu mă așteptam la asta. O, da, credeam că va ajung banii aia. Și acum o să ne mirăm când va crește evaziunea fiscală. Dom'le, nu e normal, noi am luat această măsură nu ca să crească. Păi, ați încurajat cu această măsură evaziunea fiscală. Temile acum ar fi trebuit să anticipeze ceva ușor anticipabil. Cum ți se pare o instituție a statului român, de genul ASF, care are pretenții de autofinanțare, da, așa, și care are și dreptul de a gestiona propriile bonusuri, de a și le acorda, de a stabili quantumul? Și după aia te miri că și le pune prea mari. Și după aia spui, dar de ce v-ați dat atât de mult? Păi potrivit legii în vigoare, îmi pun cât vreau. Uitați, am tăiat de la ăștia. Da. Dar am tăiat, am și tăiat. Dar noi... Păi și noi ce facem? Da. Nu-mi dau seama, adică pe ce fel de logică umană se bazează ăștia care au acum surprinderi. Vreau să vin prezint pe domnul Vigheciu. Da. Hai să dăm imaginile cu domnul Vigheciu care de la Cici. Care face senzație. Domnul Vigheciu a scos vaca la păscut. Contracandidatul Păpiedone s-a gândit să intervină de maniera pe care o vom vedea imediat în preajma Casei Poporului, acolo. Sectorul 5. Sectorul 5. A găsit lângă catedrală. Pajiște, s-a dus cu o vacă și a dat drumul la vorbă. Nu a dat drumul, ținea în lanț. Nu, a la vorbă. Să... La vorbă, la vorbă. Ia. La vacă nu. Da. Nu, din păcate nu este un film, este pura realitate din sectorul 5. Ne aflăm la câțiva pași de Palatul Parlamentului și Catedrala Mântuirii Neamului, la intersecția cartierilor Cotroceni cu Panduri. Dacă ne-am luat după actualul primar al sectorului 5, am zice că în sectorul domniei sale, mă scuzați, în sectorul familiei sale, curge doar lapte și miere. Din păcate, realitatea este cu totul alta. Doar că cetățenii, singurii care ar trebui să conteze în sectorul 5, nu au parte nici de lapte, nici de miere. Actualei administrații nu îi pasă, de fapt, să facă lucruri importante pentru oamenii din sectorul 5. Din orice unghi am privi, sectorul 5 este ultimul al capitalei. Cel mai sărac, cel mai murdar și cel mai prost administrat. Din puținul pe care îl are, sectorul 5 nu a fost altceva decât o vacă bună de mulți pentru cei care l-au păstorit în ultimii 20 de ani. Dacă s-a putut în sectorul 3, dacă s-a putut în sectorul 4, cu siguranță se va putea și în sectorul 5. Din 9 iunie începem treaba. Scoatem sectorul 5 la lumină. Ce aș vrea să remarc, această pajiște pe care se poartă discursul ăsta, este o pajiște pe care ai semnalat-o și tu, au mai semnalat-o și alții, nu, în mijlocul sectorului și ea nu s-a rezolvat. Deci te-ai fi gândit, bă, vină ăștia și filmează acolo. Eu nu am semnalat o altă zonă. Tot acolo e, tot în zona aia, nu, centrală. Mult mai încolo, intri pe 13 septembrie, ca lumea, în bulevard. Da? E, da, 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 dincolo deci de și Marriott. Nu-i doar asta. Eu am arătat altă zonă. Asta e o zonă aleasă bine de tot de PSD, pentru că dincolo de acest clip în care pare că găsim un atac PSD-ist la adresa lui Piedone, vin comunicatorii PSD și spun, nu, aia e în administrarea lui Nicușor. Deci chiar și când trage PSD-ul Piedone, trage cu gloanțe oarbe. Luăm o scurtă pauză, ne întoarcem. Până mâine. De mâine să aveți o Românie bună în continuare. Ne vedem mâine la 6 seara, toate cele bune.